Salut! Astăzi, pulpă de miel la cuptor. Hai să vedem cum am făcut. O 100 de grame de ardei capia tăiat bucăți mai mari, pe care l-am așezat într-un caston încăpător. 60 de grame de ardei verde, iute sau dulce, după cum preferați. Eu l-am pus cu tot cu semințe, dar dacă doriți, le puteți elimina. $17 grame de usturoi, tăiat bucăți mai mari, o linguriță de peperoncino uscat, o linguriță de coriandru, 2 lingurițe de oregano uscat, 2 lingurițe de boia dulce, 3 lingurițe de boia afumată, o lingură de ulei de măsline. Am amestecat totul și am lăsat deoparte. O pulpă de miel pe care am găurit-o cu un cuțit. Dacă preferați, o puteți cresta. Am frecat-o cu sare pe ambele părți. Am uns-o cu ulei de măsline pentru a se lipi bine condimentele. Am adăugat un castron și am tăvălit-o bine. Am acoperit-o și am lăsat-o 3 ore la marinat. Ideal ar fi o noapte, dar dacă o lăsați o noapte la marinat, nu uitați să o scoateți de la frigider cu o oră, 2 înainte de a o pregăti. Am tăiat bucăți mari, 250 de grame de ceapă, și 70 de grame de morcov. Într-o oală am prăjit puțin pulpa de miel în ulei de măsline la foc mic pentru a nu arde condimentele. În felul ăsta va menține sucul în interior și nu va avea acel gust de carne fiartă. Eu am folosit o oală care merge și la cuptor, dar puteți face această etapă într-o tigaie și când este momentul să o băgați la cuptor, transferați totul într-o tavă încăpătoare. Când s-a rumenit bine, am scos pulpa și am pus-o pe o farfurie. În aceeași oală, fără să o spăl, am adăugat legumele și uleiul în care am marinat pulpa de miel. Am adăugat și ceapa cu morcovul și le-am călit la foc mic. Dacă doriți, mai puteți adăuga puțin ulei. Am amestecat des. Când ceapa a devenit moale și transparentă, am adăugat 400 de grame de vin roșu. Frecați cu o lingură pentru a declasa fundul oalei. L-am lăsat să fiarbă la foc mediu aproximativ 10 minute pentru a elimina partea alcoolică. Am adăugat un baton de scorțișoară pe care l-am rupt în două, 2 frunze de dafin și sare. Am așezat pulpa de miel peste legume și am adăugat 500 de grame de supă vegetală. Puteți folosi și supă de pui. Am lăsat-o la foc mediu până a început să fiarbă, după care am băgat-o în cuptorul preîncălzit la 170 de grade în modalitate statică timp de 3 ore.
Am întors pulpa din oră în oră. Și cam așa arată pulpa după 3 ore. Bun, cam asta a fost rețeta de săptămâna asta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. În comentarii îmi puteți lăsa părerea voastră, pozitivă sau negativă, despre această rețetă. Eu vă mulțumesc pentru atenție și ne vedem săptămâna viitoare. Salut!